Centrele Reman din Timișoara au epuizat în doar câteva zile și cea de-a doua tranșă de vouchere pentru programul Rabla. S-au epuizat și celelalte 100 de tichete în ziua de astăzi. Am eliberat în sistem ultimele 3 tichete pe care le-am avut. Intermediarii profită și vând voucherele pe internet la prețuri extrem de mari. Le-am văzut pe internet la 2700 de lei bucata. Da, astea le mai am. Astea le mai aveți? Da. Da, așa de scump, nu mai lăsați la preț? Dacă le luați amândouă, să zic că mai las în 50 de lei la bucată, dar mai mult nu. Ca să ține prețul tichetului ridicat pe piață, unii dealeri auto contribuie și ei la afacerea cu vouchere. Eu aș să fac rost, prețul fiind undeva la 2600 de lei, 2500-2600 de lei pe bucată. Deci cam pe acolo se învârt pe piață. Sunt mai scumpe, dar astea sunt prețurile. Deși la telefon prețul inițial era de 2500 de lei pentru un tichet, la fața locului lucrurile se schimbă. Avem tichete la vreo 2600 de lei bucată. Da, știu că am văzut și eu pe net și cu 30 de milioane lei vechi se vând. Da, deci e nebunie. Am înțeles. Deci asta e singura modalitate. Bine, noi nu ne-am ocupat de asta. Nu este nicio problemă. Oricum, și dacă le luați dumneavoastră, trebuie să veniți să le verificați aici, că sunt multe care nu sunt bune. Și atunci un tichet, dacă le iau de aici, mă costă... Cam așa, 2600 de lei. Când i s-a spus că a fost filmat cu camera ascunsă, dealerul nu a mai vorbit în numele companiei, ci ca persoană fizică. Dar pot să cumpăr și eu ca persoană fizică. Da, dar reprezentați o companie. Da, dar cumpăr eu ca persoană fizică. Și ce aveți de câștigat din toate aceste lucruri? Nimic, v-am spus, nimic. Vând mașină. Deși nu există o lege bătută în cuie pe care reprezentanțele auto să o respecte în vederea comercializării acestor tichete, inspectorii de la Administrația Fondului de Mediu spun că aceste practici sunt ilegale. Dealerii auto au aprobare să facă acest lucru? Adică să dea tichete Să Rabla? aibă aprobare pe acest lucru. Vă dați seama că nu au aprobare pe așa ceva. Pe piața liberă există disponibile în prezent cel puțin 52.000 de vouchere, ale căror posesori așteaptă cumpărători interesați să-și achiziționeze o mașină nouă.